Maestro 8CV este o semănătoare de mare productivitate. Numele meu este Toader Adrian Florin, administratorul SC Moviron.com SRL din Movilița Ialomița. Avem o exploatație de 1000 de hectare, cultivăm grâu, orz, rapiță, floarea soarelui, porumb și facem acest lucru de 20 de ani. În anul 2018 am achiziționat primul utilaj la Horș, un Tiger. Ulterior, acum 2 ani am cumpărat această semănătoare, iar anul ăsta am achiziționat un sprayer Leb, care urmează să îmi fie livrat în 2-3 săptămâni. De ce am ales Horș? Datorită faptului că este, din punctul nostru de vedere, numărul 1 pe acest segment. Și pe viitor probabil va mai veni și alte utilaje de la această firmă. Cu această semănătoare putem semăna atât în convențional cât și în astfel de condiții, deoarece cu ajutorul sistemului AutoForce ne permite să semănăm într-un teren greu. Cele 350 de kg forță pe fiecare secție și controlul secțiunii ne ajută în a ne face treaba așa cum ne-am dorit. În această solă am avut orz semănat, ieri a fost recoltat, iar astăzi am venit cu această semănătoare Maestro 8CV. Semănăm direct, fără nicio altă prelucrare a solului. Cu ajutorul ei reușim să păstrăm apa în sol și să reducem costurile pe motorină. Maestro 8CV este o semănătoare de mare productivitate, poate semăna până la 14 km viteză de înaintare, deține un bunker de 3000 de litri pentru îngrășământ, inclusiv granulator. Semănătoarea este dotată cu brăzdare single disc pentru îngrășăminte, ulterior venind steluțele care îndepărtează resturile vegetale, iar secția de semănat ne permite să semănăm la ce adâncime ne dorim. Semănătoarea fiind dotată cu antenă GPS și section control ne permite în momentul semănatului să nu avem suprapuneri, să nu avem pierderi la sămânță, iar operatorul nu trebuie să fie foarte atent în momentul în care ajunge la capătul solei. Semănătoarea Maestro 8CV este o semănătoare simplă. În momentul în care începem semănatul, nu necesită un timp foarte îndelungat pentru reglajele ei. Undeva la 10-15 minute se reglează, iar operatorul ulterior poate să-și facă treaba așa cum dorește. Colaborarea cu compania Horș am început-o acum 4 ani, prin achiziționarea primului utilaj de la dânsii. Am ajuns astăzi la al 3-lea utilaj, iar pe viitor intenționăm să achiziționăm și altceva de la ei. Este o colaborare foarte ok, au dat întotdeauna dovadă de seriozitate, utilajele sunt cele mai performante și sper să ducem colaborarea asta pe culmi mult mai înalt.